Era fain să poți să cobori direct pe acolo, spun un lift, așa fain. Eu cu pantalonii mei cu căcat pe ei, cu tricou. Ce curge aici apă. Ce repede. Selamat pagi din Indonezia, Bali, din sufletul junglei de aici frumos, tropicale. Mergem către o cascadă numită... O nouă cascadă o nouă cascadă. Tucad. Am plătit intrare undeva la 30.000 de persoană, adică exact 30.000, nu undeva. Și acum explorăm locul acesta din junglă de aici. Un mic râu de început, foarte tare soare, prânz, așa, te frige. E ca un cartof prăjit, te simți? Te simți ca un cartof prăjit, Marcel? E timpul să mergi la cascadă, uite ce șupârlă mare aici. Un porc, ceva zeitate. Aici tot felul, nu căde. Concos, uite. Vedeți ce frumos. Da. Durian, jackfruit, nu știu ce exact. Aici unii oameni mai vin cu ghiozdanul mare direct de la avion, coboară. Îți mai ai cam o escală în Bali să vin la cascada asta 4 ore și mă întorc. Nu faceți așa. Nu-i bine, știi? Fain aici. Cafenele. Da. Uite ce fain te așteaptă o muzică. E și mai scumpă. Și mai mulți oameni față de alea la care am mai fost. Vedeți, au pasta aici, 45 burger, 50, espresso 25. Aici aveți o priveliște frumoasă la cafea, tot felul. Uite, cred că o să facem 6-7 ore, că ne uitați ce sus suntem și de obicei cascadele sunt jos de tot, vedeți? Și ce multe scărițe. Sunt multe scări deja în bubă la picior. Marcel, ce faci? Nu-i că era fain dacă aveați aripă. Puteți să coborâți așa direct și de acolo jos, cred că. Și așa, cum se numește? Aglomerat această șosea, vedeți? Pleacă oamenii din concediu. Gunoaie frumos făcute din asta de tifăl. Ești pasăre, Marcel? Nu, că cumva am ajuns așa, văd că nu mai e prea mult. Hai să ajungi, deci nu intră pur și simplu 2 persoane, vedeți? Trebuie să stăm așa, să lăsăm. Foarte frumos. Da. Aici are o clădire părăsită, cred că. Corez. Am zis că ajungem, dar nu. Uite, dacă ți se rup ăștia șlapii, ție de aici. Da, noodle sau tot ce vrei. Și nu cu... Doamne, mai stăm puțin. Păi, e foarte cald. Uite aici, cred că e jackfruit ăsta, un copac întreg, vedeți? Da, uite, au o vârstă înaintată, dar nu opresc, nu dau înapoi, vedeți? De apreciat. Da. Foarte puțin tineri în ghilimele, așa, vedeți că merg singuri pe cont propriu și urcă, coboară, dealuri, munți, de apreciat. Pentru că asta te ține în viață. Ia uitați aici, un fel de baraj de drumul aia și închide apa aici. Nu să mai fie apă. Waterfall pe unde? Pe aici, așa.
Cam așa sunt aici cascadele. Ați văzut, la unele nici n-am plătit, la alea neturistice deloc. Dar la astea unde plătiți, de obicei plătiți sus, undeva și pe aia trebuie să tot coborâți 1000 de drepte sau, na, cum e amenajat. Foarte mare spațiul ăsta. Interesant. Se aude ceva deja. Oricum aici e fain că e umbră. Ia uitați aici cum s-a surpat. Uite aici deja e apă mare. Vezi, nu știu, ești mare apă. Poți să faci baie. Frumoasă. Aici e un lac cu nufer acesta. Dar nu snuferi. Vedeți? Ca un iaz. De unde și tot iau ei apă și magazinează ca să ude, să facă plantațiile astea de orez. Aici ceva, un soi de nuferi. Foarte interesant. Ia uitați ce frumos bambus ăștia care au făcut un pod așa deasupra noastră. Dar din câte am trecut noi așa prin păduri din astea de bambus, am văzut că foarte mult se defrișează bambusul ăsta și păcat. Dați seama, e cerere foarte mare, vin oamenii ăștia străini, vor să-și facă case pe aici din bambus, din tot felul și se trezesc că rămân fără nimic ăștia din Bali, știți? Localnici, nu mai au păduri, nu mai au vegetație. Și pe aia pleacă și ăștia ce-or veni să-și facă casă, că nu le mai place, știți? Vedeți, de aia totdeauna trebuie să rămâneți așa autentic. Asta e important. Da, tot așa opresc și dau drumul. Vedeți, ca să se ducă apa încolo. Irigă ei așa, că domnul merge foarte mult scară așa pe cap, am văzut. Interesant. Văd că avem mult, dar nu știu ce se aude cascada, dar de fapt erau astea mici din spatele meu. No, Margareta, mai o ploaie în asta tropicală? Nu, că nu vine acum. Ce fain, ce fain bate vântul. Auziți cum se aude? De fapt, cred că e o cascadă aici. Da, trebuie să ajungem până jos, acolo, măi. Vedeți cum, măi? Da, asta e cascada. Ia uitați cum trece apa asta pe sub, stâncă aici, foarte fain. Flori de toate tipurile. Așa cascadă n-am mai văzut, să fim deasupra ei. Și practic aici, eu am crezut că aici e un defileu așa, dar e mai jos, săpat așa de râu. La 200 de metri. Cam așa, adâncime. Și aici vedeți cum s-a tot rupt. S-au rupt stâncile astea și au picat aici. Pentru că, ca de obicei, forța apei e cea mai puternică, cea mai mare. Forța naturii, în general. Asta este o cascadă unică, pe care o vedeți și voi. Am fost deasupra ei, vom fi și lângă ea, nu știu dacă sub ea. Dar noi urmăm acest râu cât de trebuia. Oamenii ăștia de-abia mai respiră, vedeți? Cred că îi mult de mers, Marcel. De-abia mai erau oamenii în viață, ai văzut? Merge mai bine și noi mai încet, că cred că avem mult de mers, deja ne-am îndepărtat de aia. Cred că 10 ani ea. 10 ani. Admirăm fructele astea din copaci până acum. Da, mă urc, iau unul, mai mănânc, să am energie. Era fain să poți cobor direct pe acolo, să pun un lift, așa fain. Lift ceva. Sau să fac o scară direct. Scara către rai. Ce scrie aici loc? Da, ce fain, Urmăm cursul acestei ape minunate. Ce trebuie aici iară? Toilet. Uite, aici poți să te schimbi, vezi? Până aici am plătit. De aici, dacă vrei la toaletă, costă 5.000. Să te cași, să te piși, ai voie orice în 5.000. Și ne despărțim de cursul acestei ape și începem coborârea
super coborârea se numește. 这么长。 Unde oamenii care... Da, cu domnii, vezi ce fain acel. Cred că am ajuns, nici ei nu mai pot așa mult, domnii ăștia. Până atunci, bambus. Fain. Foarte fain farmacel, zici că ești Geco. Dar și uitați aici unde intrăm. Eu îți spun ceva, Marcel, de aici te duci prin apă. Vedeți fața lui Marcel când i-am spus că trebuie să noate. Dacă merg ăștia, Marcel, trebuie și tu. Da, dar nu e așa adâncă. Tu ești cea mai scumpă pe pământul ăsta. Și eu scumpă. Nu pot să mă mai. Ați văzut? Eu cu pantalonii mei cu căcat pe ei, cu tricou, fain. Foarte. Aici alunecos, de aici trebuie să avem foarte mare grijă, așa să ne ținem. Uite-te, da? Păstrăm șlapii. Ia uitați ce fain se face canion acolo. Sunt mai multe cascade, foarte interesant. De aici, ori în stânga, ori în dreapta, alegeți. Da. Da, se fac chiar niște scări acolo. Deci aici chiar sunt multe cascade. Da. Nu ce? Da, mergem și la aia cu șeam, se pare fain. Să te țin ca domnii, dar ce așa? Am înaintat în vârstă. Uite, dacă vrei Levi. Uite ce fain e cizmoc. Interesant, aici că poți să iei bani în stânga, bani în dreapta. Deci noi suntem acum într-un canion. Super fain. Nu știu dacă aș vrea să trecem cumva, vezi? Primul te lasă pe tine, să vezi Dacă cum. merg prin apă, Păi poți, dar dacă îi până acum drum... Aș vrea să trec în fața lor, dacă aș putea. Vedeți ce fain curge apa? oare sunt mai multe cascade în față? Păi da. Nu văd niciuna. Hai de mers. Da? Dar noi au fost puțin mai repede, ia uitați aici. E interesant. Na, păi zice unul e la dreapta, unul e la stânga, e pe unde vrei. O luăm pe aici? Păi dar nu știu dacă se ajunge undeva pe acolo. De aici ne băgăm în apă. Practic e un templu aici, nu? Da, cascada e tot drept. Da. Încet, ați văzut cum a zis domnul? Nu trebuie să te grăbești. Nu. Da, bagi așa încet. Ia uitați. Mamă, ce superb e aici. Pur și simplu suntem într-un canion. Cum a săpat, pur și simplu, aici e săpat de râul ăsta de apă. Suntem și mulți oameni, vedeți? Sunt tot felul. În sandale, în chinei. Ia uite, uai, ce frumos se vede. Ia uitați. Deci foarte multe. Una acolo mai în dreapta, una aici. Și ăsta e traseul. Deci picură apa, așa, vedeți?
Că domnul s-a pierdut lapul. Aici te pleci, așa. Ce curge aici apă. Ce repede. Am reușit. Vă dați seama ce interesant, hei. Am ajuns așa într-o deschizătură. Nu, mai mergi. Cu templu aici. Asta este cascada. Asta e cascada aici. Ia uitați. Practic e în apă. Aici e. Noi la ea. Mai trebuie să mergem și la aia de acolo. Așa arată. Pur și simplu într-o deschizătură în asta. Un canion inedit. Și ăsta e tot canionul, se continuă așa. Ce părere avem? Merită să venim. Continuăm acum, ne întoarcem pe aici. Dar vă mai arătăm așa cadre. Mai te răcorești pe apa rece. Mai găsești un slap aici. Super. Vreau să ajung la templul ăsta să vă arăt. Să nu-l pierdem pe Marcel. Ce ceva? Cu mânca ceva? Durian. Pe aici se merge la templu și uitați, mai este o intrare pe aici. Interesantă. Asta este templu. Vedeți? Iar cu zeități din astea. Canionul ăsta super. Mergem la cealaltă cascadă, care este puțin mai în față. Uite aici în apă scuiește. Ce era să-mi strice șlapul. Știți că aici curge apa și îți ia șlapul dacă nu ești atent. Și trebuie să mergi acasă pe jos. Aici mai este cascada. Uitați ce frumos au făcut din pietre așa, stil Feng Shui. Asta este cascada.
Ați văzut cum arată cascada asta? E una dintre cele mai frumoase, după părerea mea, pe le-am văzut. Adică sunt mai multe cascade, ați văzut? Un ansamblu întreg. Nota 10 pentru cascade și pentru natura asta, pentru că nouă ne place foarte mult natura. Ne-am oprit aici pe drum. Am găsit-o din asta cu durian. Și uitați, ne-am luat unul, 40.000, dar așa dulce îi și bun. Dar are gust. Prima impresie e căpute și a doua e că are gust de susan și după aia e dulce. E așa N-am mâncat niciodată. moale. Trebuie să încercați. Veniți aici. Nota 10. E un pic scârbos așa. E gras cum ar fi. Parcă mănânci o cremă. Dar la gust e foarte bun, nu mă așteptam. Și acum ne mai taie din el sau cum? Nu știu, mai Mai e? poți să iei pielea asta, vezi? Mhm.